limbii găgăuze în spațiul multilingv al Republicii Moldova. Vă invităm la al doilea panel de discuții dedicat unui subiect deosebit de important, păstrarea identității lingvistice și culturale. Într-un context global marcat de mobilitate, digitalizare și schimbări rapide, limbile minoritare se confruntă atât cu provocări semnificative, cât și cu noi oportunități. Astăzi vom discuta despre modul în care aceste limbi pot fi conservate, revitalizate și promovate prin politici eficiente, inițiative culturale și parteneriate durabile. Am onoarea să vă prezint pe experții noștri de astăzi. Avem alături de noi pe doamna Ana Pometco, șefa secției susținerea artelor și a creației populare din cadrul Direcției Generale Cultură din Găgăuzia. Stimată doamna Pometco, vă invităm să luați loc în scenă. Vă mulțumim! O invităm în scenă pe doamna Irina Constantinova, directoarea Centrului de Cercetări Științifice al Găgăuziei, Maria Marunevici. Vă mulțumim! Îl invităm în scenă pe Meto Novak, cercetător, Institutul Sorbilor din Cottbus, Germania. Please, Meto. Thank you very much. Și după programul nostru am avut încă o invitată pe Zdenka Macnicova. Spre regret, Zdenka astăzi nu se simte bine. Îi urăm sănătate și să se revină cât mai curând posibil. Este deschisă și îi mulțumim foarte mult pentru această receptivitate. Stimate Zdenka, multă sănătate vă dorim și vă așteptăm la alte evenimente. Așadar, totodată încurajăm publicul care este și online, publicul nostru din sală, să pregătească întrebările pentru speakerii noștri, ca să avem o discuție vie, activă și deschisă. Stimate doamnă Pometco, vă oferim cuvântul dumneavoastră să vorbiți despre rolul limbii materne găgăuze în păstrarea identității lingvistice și culturale. Селемнерем кинда адымдан хем гагаузия турбаканына адымдан конференция пайдаланылды. Biraz duygulu duyarım. Eu din numele Direcției Generală Cultură al Găgăuziei o să particip în acest eveniment și sunt puțin emoționată. Aici este necesar de vorbit despre discursul care legat de dorința noastră de explicare importanței identității găgăuze cât la nivel de limbă, atât și la nivel de cultură. Frumusețea unui popor provine din istoria sa, din limba sa, din cultura sa, din cuvintele de la nivelul nostru de comunicare și gândire, din obiceiurile și tradițiile sale, care au fost transmise de mii ani în urmă, de la străbunii către bunii, de la bunii către părinți, de la părinți către copii și așa sperăm că va fi și în continuare. Suntem un popor mic, dar cultura noastră este foarte bogată și vibrantă. Urmărind procesul de dezvoltare a popoarelor mici ale lumii, vedem că și unii dintre ei pierd limbile, sunt uitate dansurile, cânticele populare, obiceiurile sunt suprimate, națiunile sunt șterse de la fața pământului. Dar soarta poporului nostru este puțin diferită. Astăzi, cultura și limba a devenit instrumente importante în păstrarea spiritului poporului. Găgăuzii sunt implicați în acest demers. Meșteșugurile, arte și cultura noastră
mai există și se dezvolte. Găgăuzii și-au păstrat folclorul, obiceiurile și îmbrăcămintea noastră națională și aceste trăsături definesc identitatea noastră găgăuză. Copiii noștri învață limba găgăuză în grădiniță și școli, unde se familiarizează cu opere scriitorilor găgăuzi. Centrele culturale sunt active. Colectivele folclorice interpretează cântece populare găgăuze. În muzee sunt organizate expoziții interesante în limba găgăuză. Fondurile bibliotecilor sunt îmbogățite an de an cu cărți tipărite în limba găgăuză. Copiii în școlile de muzică învață să interpreteze cântece și melodii la instrumente populare găgăuze. În școlile de artă, la fel, sunt studiate operele pictorilor și sculptorilor găgăuzi. Se celebrează sărbătorile naționale găgăuze. Hederles, casă, sărbătoarea Ana de Lim este sărbătorită anual. La fel se petrec și alte activități culturale. Noi funcționarii Direcției de Cultură, cu sârguință desfășurăm munca noastră legată de ridicarea nivelului culturii și păstrării limbii poporului găgăuz la nivel înalt, promovării culturii și tradițiilor noastre, cât la nivel național, atât și la nivel internațional. Această activitate se desfășoară împreună cu alte popoare turce. În discuții legate de importanța rolului limbii găgăuze în păstrarea identității și culturii găgăuzilor, nu este posibil de uitat despre faptul cât de dificil și complicat a fost drumul poporului găgăuz în dezvoltarea limbii și culturii noastre materne. Acum și la nivel internațional, popoarele străine au început să se intereseze de cultura și limba găgăuzilor. Limba găgăuză aparține grupului lingvistic turc și așa a păstrat unicitatea timp de secole. Este un fapt bine cunoscut că totul va trece, doar bogăția spiritului va rămâne. Noi suntem de acord cu această abordare și suntem conștienți că pentru păstrarea limbii și culturii noastre trebuie să depunem eforturi mari. Găgăuzia a fost înființată pentru ca cultura, arte și meșteșugurile noastre să progreseze, limba noastră să înflorească, obiceiurile noastre populare să fie păstrate și meșteșugurile să nu fie uitate, moștenite de la strămoșii noștri, să fie scoase la lumină și să fie promovate. Astăzi, limba noastră maternă se confruntă cu mari dificultăți pentru că nu folosim limba găgăuză acasă sau la locul de muncă. Autonomia găgăuză a fost stabilită acum 31 ani cu un tot alt scop, să învățăm limba, să vorbim și să o protejăm. Cine ar fi crezut acum 15-20 ani în urmă că se va crea o lege pentru a proteja limba găgăuză? După cum știți, în 2018 a fost adoptată legea privind extinderea sferei de utilizare a limbii găgăuze. Numeroase proiecte sunt finalizate mulțumit implementării acestei legi. Mii de cărți sunt publicate, iar teatrele prezintă anual locuitorilor unității găgăuze spectacole noi. Prevederile acestei legi au permis crearea și suplimentarea operelor dramatice, muzicale și altor feluri de arte. Cele mai frumoase cântece populare ies în lume și sunt auzite la fiecare sărbătoare și festival. Peste tot sunt susținute scriitorii în limba găgăuză. Fondurile bibliotecilor orășănești și rurale de la an în an sunt suplimentate cu piese și cărți noi, scrise și tipărite în limba găgăuză. Cu toate aceste dificultăți, utilizarea limbii în rândul oamenilor, viața lor cotidiană nu sunt rezolvate. Limba este fundamentul culturii noastre.
Sărbătorile naționale găgăuze, obiceiurile și tot ce e legat de cultura noastră, toate acestea se încadrează în înțelegerea culturală profundă, bogăția națiunii noastre. Pentru că obiceiurile noastre colorate, cântecele populare, emoționale, jocurile de broderie, dansurile simple, basmele să fie folosite, noi trebuie să nu uităm despre aceste sărbători. Doar în memoria lor, folclorul găgăuz conține basme, poveste, proverbe, anecdote, zicători și ghicitori. Ar trebui să-i luăm ca exemplu și ca strămoșii noștri să transmitem frumusețea limbii noastre materne copiilor noștri care cresc din gură în gură, din tată la fiu. Acele vremuri au apus de mult, când mamele și cântau cântecele de leagăn copiilor lor, când în serile reci de iarnă le spuneau povești micuților lor lângă sobă caldă și se rezolvau toți împreună ghicitori. Copiii se nășteau pe lume vorbind găgăuză, cântece și melodii găgăuze se cântau la nunți, la copii recitau cuvinte pe care le auzeau de la părinții lor pe stradă. Ce fel de dificultăți astăzi noi avem la parcursul acestor probleme. Am pierdut mult timp și ne este dificil să inversăm situația, dar nu trebuie să o lăsăm să scape. Trebuie să înțelegem că limba și cultura încep cu familia. Trebuie să ținem cont de faptul că cultura nu poate progresa fără limbă. Ele sunt fundamentul spiritului și structurii găgăuze. Cu parte a acestei mici națiuni sunt foarte mândră că găgăuzii se află printre alte popoare. Acest lucru arată că muncim, suntem vii, cunoscând adevărul binecunoscut. Cultura și limba se creează împreună. Cred că limba găgăuză are o viață lungă și fără sfârșit. Astăzi avem mari oportunități. Publicăm cărți, să înregistrăm cântece populare și să avem romane și alte cărți. Și nu uităm un proverb spus de Todor Zanet: când limba este, atunci mereu tu ai un nume și numai atunci tu ești stimat. Stimați prieteni, haideți să ne unim puterile și să vă fie ușor să însuflăm o nouă viață limbii găgăuze, pentru că aceasta va arăta și ce va rămâne pentru urmașii noștri mai departe. Mulțumesc! Nasıl diğerler bir dili yaşatmak istersen o zaman ana dilinde laf edeceksin her yerde. Ben de bu tradisyon olarak isterim geliştirme. Elbet bugün laf edeceğiz bilim için. Ama bilim de Gagavuzya'mızda bilim merkezinden başlar. Bilim merkezi bu bilim hem inovasyon bir kurumu. Hangisi düzenlendi 2011 yılında Bakanlık Komitetin kararıyla. Hem de taşır büyük bir gururla adını pek büyük bilim insanının I represent a science. Numele Marie Mărnevici, care cândva a activat în Găgăuzia și în vremurile sovietice și a fost un cercetător foarte mare care au promovat limba găgăuză la nivel național și internațional. Astfel, instituția care eu o reprezint are câteva scopuri în activitatea sa. Noi prezentăm activități care sunt legate și sunt necesare pentru a promova limba găgăuză, a forma știință la nivelul cadrelor didactice, care sunt legate nu numai de viața noastră cotidiană, dar sunt legate și de folosirea unor tehnologii digitale sau inovative. Astfel vom vedea cât este de important de folosit aceste tehnologii în viața și activitățile noastre,
care zi de zi continuă și se dezvoltă. O să vă prezint niște proiecte care sunt dezvoltate și sunt deja implementate. De exemplu, în față voi avea o hartă de literatură. Asta este un material vizual care arată în ce localitate care scriitor ori poet a scris arta sa. Cum se știe, găgăuzii reprezintă o parte a familiei limbilor turci. Aceste informații, din motiv că noi avem același grup, este posibil de discutat cu frații noștri din Turcia și din alte țări ale lumii turce. Aceste aplicații ne-au ajutat să le folosim. Asta a fost format pentru a învăța ca copiii noștri să aibă posibilitatea de a învăța alfabetul în limba găgăuză. Cum vedeți, mai sunt tipate și niște cărți în limba găgăuză care la fel sunt foarte colorate, care sunt atractive pentru copiii noștri. Este astfel de exemple și materiale este necesar de format într-un format mai atractiv. La fel avem formate niște cărți audio. Asta a fost în anul 2021. Asta a fost când am sărbătorit 160 de ani din data nașterii, adică 160 de ani al lui Mihail Chakir. Și astea sunt niște arte care au fost cândva scrise de dânsul în format audio. La fel, noi redactăm și tapăm deja, adică redactăm și le dăm în publicare cărți științifice care sunt făcute de filologii care lucrează în filologia găgăuză. Sunt diferite subiecte, sunt diferite metodici. La fel, cum și vedeți, folosim un vocabular online prin care este posibil prin telefon de aplicat-o, de descarcat o aplicație și deja sunt 4 limbi din vocabular și sunt 160.000 de cuvinte care sunt traduse. Este posibil de le fi traduse în română, rusă, turcă și găgăuză. Tot la fel este un material important pentru promovarea limbii și cunoștințelor în domeniul lingvistic. Fel sunt activități care sunt legate despre promovarea existenței culturii găgăuzilor în Turcia, Rusia, Ucraina, Grecia, Bulgaria, Kazakhstan și în alte țări ale lumii, Germania, SUA și tot așa. Acolo la fel trăiesc concetățenii și compatrioții noștri care la fel doresc să învațe ca copiii noștri să studieze limba găgăuză. Astfel este posibil în timp de 13 ani de zile deja noi facem în format electronic, formăm cărți, adică de diferite module care sunt folosite pentru a învăța limba la nivelul A1, A2 și tot așa până la C2. Aceste materiale au căpătat și au câștigat medalii de aur la nivel național și internațional. Aceste cărți și materiale didactice sunt tapate și formate foarte suficient pentru că copiii, step by step, pas cu pas, sunt pe nivelurile. Noi am început ca copii doritori de învețe limba noastră. Noi am pornit cu B1, B2, dar s-a văzut că sunt foarte mulți solicitanți care au dorit să învețe limba sa maternă
din diferite nivele, adică și de la zero inclusiv. Aici e important de luat în considerație faptul că este necesar de a prezenta și partea ori nivelul științific al limbii, adică de unde provine limba, în ce grup este legată, cu care limbi este legată și tot așa. Mai este tot formatul în website în limba găgăuză, la fel pentru a învăța limba găgăuză, de LMD. Sunt diferite, tot în format electronic, există fiecare o mulțime de cărți, de teste, prin care este posibil personal de a începe studii în limba găgăuză. Unii persoane doresc să meargă la cursuri, alții doresc să le învațe limba deja personal. Zi de zi noi lărgim această platformă și vizitatorii acestui site sunt în majorare. Dorim ca persoane care folosesc site-urile noastre și informațiile de pe site-urile noastre să comunice. Avem o platformă prin care la fel este posibil de discutat. Noi dăm răspunsuri la diferite întrebări, cum este posibil, oriunde este posibil de căpătat careva informații, cât la nivel metodologic, atât și la nivel simplu și practic. Astfel, deservim diferite grupuri de solicitanți de a învăța ori învăța pe cineva limba găgăuză. Mulțumim în acest context și agenția TICA care a finanțat unele din aceste proiecte, care a format, a asigurat finanțare pentru taparea cărților de la 1A1 până la B2. Adică aceste cărți există nu numai în format electronic. Aici mai este, sunt o hartă de parcurs, ce este necesar de făcut pentru a învăța limba, ce este necesar de făcut, adică plan de acțiuni care noi la fel le implementăm. De exemplu, prim punct este scris că este necesar un centru virtual de comunicare unde o să fie posibil să fie predate lecții în format electronic, să fie cluburi literare și alte platforme de comunicare între doritorii ori vorbitorii de limba găgăuză din Moldova, din Ucraina, ori din Turcia, unde n-aș trăi frații noștri, noi cu toți împreună. Clar că noi ne bazăm mai mult la Gagauzia, dar deja avem adresări și solicitări de la persoane, de la frații noștri, inclusiv din Brazilia, unde sunt rudele frații ori cineva care a plecat cândva pe teritoriul acestei țări. La fel, în planul nostru de acțiuni, avem preconizată tipărirea, adică producerea și tipărirea cărților interactive, care la fel vor fi în format audio, video, care în mod automat o să ne permite folosința acestor prin QR-coduri, o să fie permite materiale didactice să fie folosite din oricare colț al lumii, fără careva dificultăți. Aceste cărți interactive o să fie prezentate nu numai pentru ca să învățăm limba, dar deja să avem posibilitatea să ne pronunțăm, să practicăm limba cu niște exemple vie, ori comunicare vie. Doritorii de a învăța limba deja aplicat astfel de forme de învățare, din motiv că copiii care nu știu limba, ei au nevoie de ceva mai interactiv. Apoi este a treilea punct, este plan format, ideea de a forma
vocabular academic, în care o să fie deja un vocabular mai profund, unde o să fie aduse deja diferite dialecte care sunt folosite de găgăuzii care trăiesc în Grecia, în Bulgaria, în Turcia și tot așa. Astfel noi o să avem posibilitate cel puțin să interacționăm la momente care sunt legate pentru că să nu fie pierdută limba noastră. Limba găgăuză, ori limba turcă, ori familia limbilor turce este o familie, ori o teritorie foarte lungă. Asta este o bogăție care este necesar să fie folosită, o oportunitate pentru toți care trăiesc ori se consideră un popor din familia popoarelor turce. La fel este făcut un tool, un instrument pentru învățarea limbii găgăuze din limba engleză. Asta o să fie făcut un text redactor care la fel printr-o platformă digitală o să fie folosite materiale ortografice și gramatice pentru a verifica cât de corect lumea, vorbitorii, utilizatorii limbii găgăuze să folosească limba la nivel corect, să scrie gramatic corect și în mod automat să fie verificate și corectate greșelile care, adică neștiință, pot fi comise. Altfel, mai este necesar de lucrat pentru codificația artelor culturale care la fel există, care se numește lingva culturologia, care într-un fel ori altul codifică absolut toate arte culturale care există la moment, care vor fi folosite înainte pentru a sistematiza aceste materiale, inclusiv obiceiurile, cântice și tot ce este legat de cultura și patrimoniul cultural al poporului găgăuz. Astfel, când copiii noștri se duc la bibliotecă, sunt folosite diferite ortografii și deja sunt probleme, de exemplu, din motiv că nu este la un moment determinată ortografia ori gramatica, cea care o să fie folosită pentru absolut toți găgăuși care locuiesc pe lume. Noi ne străduim să formăm științe la un nivel academic al limbii găgăuze. Astfel, noi o să formăm oportunitate pentru ca lumea să învațe limba la nivel corect, fără greșeli și la nivel academic. Mai clar că există un limbaj mai popular, mai simplu, pentru ca să fie înțeles de copii. Asta e o altă latură a acestei probleme. Dar dacă sistematizăm toate aceste lucruri, deja limbajul academic o să fie recepționat de copii la nivel așa cum el este necesar să fie folosit. Și copilul n-a să aibă careva dubii cum se pronunță în limba găgăuză. Ceea ce este legat de codificație, despre care am vorbit puțin în urmă, acolo la fel este necesar în caz că dacă o să fie folosite deja eforturile și sursele Ministerului Culturii ori Direcției de Cultură Regională, care o să ne prezinte informații care sunt necesare pentru a forma o bază de date care ulterior o să fie codificată. Asta este necesar de făcut în mod continuu, din motiv că arta se dezvoltă, nu rămâne pe loc, apare noi arte, noi piese și tot așa. Și ultim punct care ar fi important de a știut, că limba noastră trebuie să fie deschisă pentru toți. Fiecare care dorește să aibă posibilitate și să capete instrumente pentru a învăța această limbă și să fie folosită această limbă zi de zi,
fără careva dificultăți și fără careva dubii că n-ați fi corect pronunțat ori n-ați fi corect înțeles. Pentru acestea, ce este necesar de făcut? Este necesar la nivel de stat de a forma politici, legi, regulamente, programe de învățământ și tot așa, dar la nivel de popor trebuie de format tot ce noi facem în centrul nostru de cercetări, trebuie de format IT-centri, trebuie de strâns patrimoniul UNESCO, trebuie de sistematizat tot ce este știut de bunii și strămoșii noștri în cărți, de tradiții, de povești, de proverbe, meșteșuguri și tot așa, ca acest sistem să fie unul unificat, adică din ambele părți să devină un proces continuu și folosit de absolut toți doritorii de a învăța și de a știa ce înseamnă găgăuzia, ce înseamnă găgăuzii, ce înseamnă limba și sfera științelor a limbii și filologiei limbii găgăuzii. Mai trebuie de făcut careva alte comentarii. De exemplu, sunt tinerii care doresc să învațe limba, dar ei deja au dubii, ori tem să fie neînțelese corect și tot așa. Cazul dat, noi trebuie să le promovăm, să le încurajăm acești tineri că limba este necesară pentru absolut toți, nu numai pentru a învăța ca un subiect ori o lecție în școală, dar ca un instrument de comunicare, ca o formă de un patrimoniu cultural și asta o să fie folosit nu numai de cei care vorbesc la moment, dar și pentru copii și cei alte generații care o să vină pentru noi, după noi. Mulțumesc frumos! Mulțumesc frumos, stimată doamnă Constantinova, pentru acest mesaj încurajător, pentru că de obicei se zice că în era tehnologiilor limbile minorităților dispar. Totodată, prin mesajul dumneavoastră, ne-ați convins că invers, tehnologiile informaționale vor deveni un sprijin important pentru tânăra generație, dar și presupun că și generațiile care sunt cu o vârstă mai înaintată, pentru că fiecare dintre noi deja suntem, vrând nevrând, legați cu tehnologii. Totodată vroiam să menționez faptul că și domnul Umarov vorbea despre atelierele culturale. Știu că a fost menționat că ei au o experiență foarte bună în implementarea anumitor ateliere culturale. În acest sens am putea să luăm legătura cu domnul Umarov ca să ne vorbească și mai detaliat despre aceste activități care ar contribui la dezvoltarea competențelor de comunicare, dar și de îmbunătățirea mediului sau de a crearea mediului de comunicare în limba găgăuză. Totodată, vorbind despre implementarea politicilor de educație multilingvă, Ministerul Educației și Cercetării implementează planul de acțiuni privind implementarea educației multilingve, unde este stipulat faptul că profesorii de limba găgăuză, de discipline care predau în limba găgăuză sau vor preda în limba găgăuză, pentru că acesta este prioritatea noastră la moment, vor beneficia de aceste cursuri și sperăm să continuăm colaborarea cu Centrul de Cercetări Științifice. Vă mulțumim frumos! În continuare, oferim cuvântul domnului Meto Novak, este un cercetător din Germania, care ne va vorbi despre parteneriate, cum să creăm parteneriate astfel ca să fie elaborate politici care sunt relevante, care țin cont de necesitățile comunităților. Domnule Novak, please. Ja, aceste cuvinte
Am vorbit în limba sorbiană de jos și nouă sorbiană, pentru că nu este cunoscut, deseori nu se cunoaște că noi existăm și această limbă există și noi am discutat în pregătirea pentru această conferință, am discutat subiectele cele mai interesante și noi am văzut că sunt foarte multe paralele cu situația din Găgăuzia și eu aș vrea să mulțumesc mai ales colegului de la Gaidai. Da, vă mulțumesc foarte mult. Eu aș putea să spun exact aceleași lucruri despre situația noastră. Și am avut niște publicații în rusă și în engleză, pentru că ceea ce faceți dumneavoastră și cu ce vă confruntați dumneavoastră este foarte similar cu ceea ce facem și noi și perspectiva mea nu este doar a unui cercetător, a unui grup de cercetări și minorități și alte aspecte, dar înainte eu am lucrat timp de 10 ani în Ministerul de Cercetare și eram responsabil de politici și înainte de asta eram responsabil pentru educație și având experiență în domeniul educației deci mă ocupam de partea asta. Nu este foarte ușor să vorbim despre asta. Toată lumea care este interesată poate să mă abordează pe mine și o să vă transmitem și dumneavoastră. Bun, haideți să un pic despre limba sorbiană. Noi suntem slavi și suntem situați într-o zonă numită Luzeș, alături de Berlin. Și noi suntem împărțiți în două state federale în Germania și eu nu știu dacă cunoașteți că este un sistem nu știu cât de bine cunoașteți sistemul german politic. Fiecare stat are un sistem diferit de educație și noi avem guverne, parlamente și sisteme educaționale diferite. Deci în Germania nu există un singur sistem școlar, sunt 16. Câteodată este bine să nu fie la fel, pentru că unul are o idee bună și celălalt poate să urmeze. Dacă cineva are o idee mai proastă, ceilalți cumva tot vor urma asta. De aceea avem două limbi standardizate. Avem în partea de nord avem limba sorbiană de sus și limba sorbiană de jos și noi avem și regiuni esențiale și limba majorității este în unele părți este similară cu Găgăuzia și altă zonă. Limba sorbiană devine altă, deci mai specifică pentru o anumită zonă. Alte generații ziceau, Germania este cu limba asta mai importantă. Dacă înveți germana, ai să ai mai mult succes în muncă și tot așa. Și așa se zicea înainte, dar mai este și politica de asimilare de către statul german. Înainte noi am avut o situație așa mai proastă, dar în ultimul deceniu am avut o mișcare așa puternic de revitalizare și iarăși e vorba despre familiile care transmit limba în familie și avem și alte proiecte ca să transmitem limba celor ce doresc. Deci există și o bursă ca să studieze timp de 10 luni doar limba într-un mediu nativ. Deci noi încercăm să recăpătăm limba noastră și noi avem vorbitori primari, secundari și așa mai departe și
Și aveam un cadru juridic privind politica, privind minoritățile și eu nu știu cum stau lucrurile aici în Moldova, dar atunci când lucram la minister, nu era foarte plăcut să vezi când celelalte ministere nu se ocupau de chestiunile astea și și e vorba despre Ministerul Educației, Culturii Științei, ceva de genul ăsta, dar anterior erau împreună, acum s-au divizat și pentru limbile minoritare era responsabil Ministerul Culturii și câteodată Ministerul Educației nu era pe aceeași pagină cu noi în ceea ce ținea de chestiunile legate de minorități. Cu toate acestea, existau anumite situații, din cauza situației noastre lingvistice, scopul nostru nu a fost să menținem limba, dar să o revitalizăm și să oprim declinul lingvistic. Și noi, bine, unii lingviști consideră că am ajuns la un punct când nu este posibil să mai mergi și mai jos, dar adică vremurile grele au trecut și iar problema este că în economie practic nimeni nu folosește limba. Avem școli, grădinițe, avem grădinițe pentru creșe și așa mai departe. Școlile de stat oferă lecții pentru limba sorbiană și erau 75 de ani de experiență cu aceste școli și sunt 25 de ani de școli, experiență de școli bilingve și noi suntem foarte mândri să vedem că e posibil de îmbunătățit nivelul limbii care poate fi realizat și da, sunt măsuri extraordinare, dar nu este suficient și noi încercăm să ajungem în școli și tendința este să și aici este mai mult tendința de a obține mai multe chestii în învățământ și nu faceți aceeași greșeală să ziceți că învățământul să se ocupe de totul. Adică că totul este bine predat în școli, grădinițe și tot așa. Și asta pentru că rămâne cumva oricum o limbă străină, ca latină și tot așa. E o chestie bună pentru că ce să fac eu în afara școlii, de exemplu, cu această limbă și noi primim diferite abilități în afara sistemului școlar și arătăm copilor că este important să învățăm lucrurile astea. Sorbiana în afara lozei și nu este folosită și dacă ești foarte bun la limba găgăuză, atunci poți să te descurci cu limba asta și în Turcia și în sorbiană, de exemplu, este mai ușor să înveți limba poloneză, de exemplu, pentru că poloneză este ceva la mijloc și este ceva ce poți promova pentru regiune, dezvoltare economică, diferența între Lauzacia și alte regiuni. De aceea noi aveam nevoie de limbă ca să rămânem autentici. Dar la nivelul ăsta experimental și au fost și paralele pentru că în Germania de Est, dar și Lozeșa
Și am vrut să arătăm fraților noștri, inclusiv Uniunii Sovietice, în școli și așa mai departe, că și Institutul nostru de cercetări a fost creat 75 de ani în urmă și venea totul de acolo, dar noi trăim într-o regiune de minerit și trebuia oamenii strămutați din zonă și asta a avut pentru că în societate nu era o alternativă pentru mineritul sau extracția de cărbune maro și trebuia de văzut. Deci, oficial, subiectul limbii și cei care vorbeau limba sorbiană niciodată nu au fost abordat în perioada până în anul 1990, dar după schimbările politice, în 1990 au început să revitalizeze limba, mai ales pentru limba sorbiană de jos. Dacă vorbim despre literatura științifică, veți găsi chestii despre sârbi și dar și alte în sorbi, nu sârbi, dar sorbi. Acolo situația este diferită. Haideți să nu zic probleme, dar provocările sunt diferite. Doar în ultimii 25 de ani activitățile de jos în sus, de la comunități, au evoluat. Erau mai multe persoane în timpul socialist care zicea că statul trebuie să facă totul și ziceam că dacă nu se întâmplă nimic, înseamnă că statul nu face. Dar după 1990 au apărut mai multe astfel de activități și de aceea era important să avem lucrurile astea în comunitate și noi am vorbit despre faptul că eu trebuie să explic un pic cum statul și comunitatea sorbiană lucrează la subiectul limbii și cum ziceam, pe de o parte avem statul, avem și comunitatea sorbiană și eu cred că trăind în democrației, comunitățile sorbiene reies și comunitățile sorbiene spun că limba are prioritate. Cel mai important lucru al identității noastre este limba. Deci limba ține de toate. Cu toate, de fapt, asociațiile sorbiene, instituțiile sorbiene încearcă să facă cultura să fie ușoară, pentru că majoritatea sorbilor nu pot să vorbească limba sorbiană, majoritatea sorbilor sunt vorbitori de germană. Este mai ușor să te îmbraci în costume tradiționale dar este cumva mai ușor să fii parte a tradiției, dar statul pe de altă parte are legi care prevede ce trebuie să facă statul și astfel de statul trebuie, fiind responsabil, trebuie să creeze un cadru juridic. Statul așteaptă ca sorbii să le spună ce să facă, iar sorbii așteaptă statul să facă ceva și toată lumea așteaptă să facă altcineva ceva. Deci statul își dezvoltă legile, regulile, programele, dar până la urmă este nevoie de legitimare de către poporul sorb. Pentru că dacă dumneavoastră, de exemplu, face ceva pentru găgăuzi și găgăuzii o să vă spună că nu am nevoie de asta sau nu e important ce aici faceți, atunci până la urmă aveți nevoie de aprobare din partea comunității. Și statul trebuie să dea resurse în comunitate. Nu știu cum e aici, dar finanțarea instituțiilor de cercetare, a școlilor, e importantă. Și pe partea sârbă, nu tot timpul există o strategie de ce este necesar de făcut.
Deci este nevoie de comunicare în comun, de un efort în comun, de un spațiu între stat și comunitate în care s-ar discuta lucrurile, ce se face acum, ce se face din punct de vedere strategic. Iată de ce noi suntem aici. Și asta era întrebarea despre ceea ce ar trebui să facem. Nu știu cum se face asta în Republica Moldova sau în regiunea Gagauză. În domeniul științific, limba este un concept clar, este încercat în toate colțurile lumii și instituțiile nu tot timpul înțeleg ce înseamnă planificare lingvistică. Scopul adesea este să facă schimbări, să schimbe comportamentul oamenilor în ce sens? Ca să le fie mai ușor să folosească limba, să fie mai atractivă pentru a transmite unele lucruri copiilor și așa mai departe. Comunitatea sârbă are prioritate în ceea ce privește limbile vorbite, dar nu prea au competențe de a planifica momentele lingvistice. Nu știu cum e la dumneavoastră, în minister, la mine, eu eram unicul responsabil de aspecte lingvistice și nu e așa de ușor să faci planificare lingvistică pentru mai multe departamente. Noi am început un proces public pentru că sârbii aveau nevoie de un for și statul trebuia să înțeleagă cine se va ocupa de subiectul dat, pentru că eu nu puteam să fac lucrul ăsta din numele întregii administrații. Și în rezultat era următorul. Vreau să vă arăt două documente. Unul este din partea Ministerului Educației și altul este de la Ministerul Științei, Cercetării și Culturii. Este planul de stat pentru consolidarea limbii sârbe de jos. Și am elaborat o colaborare, societatea sârbă, reprezentanții sârbilor, școlile, 36 de măsuri au fost introduse care defineau ceea ce urmează să facă statul în următorii ani. Dacă legea spune că, uite, trebuie să fie educație bilingvă, dar practica spune că e altceva. E nevoie de măsuri pentru a corecta ceea ce se întâmplă. Dacă nu stabiliți o sarcină, de exemplu, pentru Ministerul Infrastructurii, nu este bine. Și iarăși, dacă vreți să folosiți limba sârbă în autobuz, de exemplu, sau în transport public, trebuie să vedem Constituția noastră și vedem că limba sârbă trebuie să fie folosită în zonele unde locuiesc sârbii și în sfera publică. Transportul public este sfera publică, dar ce concret trebuie să facem? În acest plan am formulat măsurile și pentru prima dată am încercat să stabilim și scopurile. Nu știu cum se descurcă în cazul ăsta comunitățile gagauze, în cazul ăsta oamenii făceau multe lucruri, dar nu erau stabilite scopurile în mod coordonat. Toată lumea făcea ceva, se gândea că e mai bine să faci ceva decât să nu faci nimic, dar dacă este posibil să atingi obiective lingvistice prin ceea ce faci, nu e clar. Deci e nevoie de măsuri și trebuie de văzut dacă măsurile respective au fost eficiente. Noi am creat acest plan lingvistic, am stabilit o ierarhie de scopuri, am formulat un scop mai extins pe termen lung, așa ca limba sorbeană de jos să fie folosită ca un mijloc de comunicare.
Noi am împărțit acest scop în 3 subscopuri, adică folosirea limbii în sfera familială, limba în cazul nostru era un simbol pentru regiunea multilingvă, pentru regiunea Lujița de Jos. În alte regiuni erau alte semne care la un moment dat au fost chiar identificate ca fiind în limba găgăuză. În unele sate, așa era. Dar, repet, era o chestie foarte simbolică și nu era ceva de genul că, uite, trebuie să mergi cu viteză mai redusă, de exemplu. Noi nu vrem scopuri iluzorii de a face limba sorbeană ca limba de bază, pentru că avem comunitatea majoritară germană, dar există scopuri și măsuri eficiente care ne ajută să vedem dacă măsurile întreprinse ne apropie de scopul stabilit. Deci asta a fost provocarea statului în cadrul acestui plan. Scopurile date nu au provenit din comunitatea sârbă. Am fost implicat eu și am implicat și niște membri ai comunității, ei n-au fost împotrivă și respectiv noi puteam să spunem că, uite, dumneavoastră nu v-ați opus. Dar au fost alte obiective la fel. Deci, pentru prima dată am avut obiective cu referire la limba sârbă și, în același timp, am înțeles că nu este sarcina statului să definească obiective în acest sens. Comunitatea propriu-zisă trebuie să spună că, uite, aici vrem să ajungem, aici vrem să fim peste 3 generații, nu este responsabilitatea statului. Din punct de vedere etic, nu se permite ca statul să vă spună, uite, dumneavoastră ca găgăuzi trebuie să faceți cu tare și cu tare. Găgăuzii trebuie să ceară unele lucruri pentru dânsii. Dumneavoastră veți primi slide-urile și veți putea studia alte măsuri mai detaliat. Și vedem aici conceptul sau strategia cu referire la multilingualism. Pentru prima dată, limba minoritară sorbeană a fost definită ca limba regională în Germania și urma ca Ministerul să formuleze măsuri pe termen lung și pe termen scurt. Pe termen scurt nu ai nevoie de multe eforturi, acolo e mai ușor din punct de vedere politic pentru stat. Acum perioada scurtă s-a terminat și este nevoie de bani pentru măsuri pe termen mediu și pe termen lung și aici se complică lucrurile. Pentru că în fiecare an Parlamentul discută utilizarea banului public. Fostul guvern, de exemplu, putea să formuleze un plan și guvernul actual deja poate să spună, dar nu mai suntem așa de entuziasmați de planul ăsta și trebuie să vedem de unde vin banii. Pentru a soluționa problema societății civile, în momentul dat, noi avem proiectul care se numește SCOCA. E un gen de proiect pentru revitalizarea limbii sorbiene.
E vorba de limbi slave, pardon, aici. Este și un rol în folclorul sârb, în acest sens. Și mai este încă problema cu caractere slavonice. Deci, sroca e de fapt coțofană. Pentru vorbitori de germană e un pic mai complicat de înțeles. Și mai este altă abreviere, lipa sau tei. Nu e chiar simplu ce au încercat ei să facă, dar ideea era împreună cu comunitatea sorbiană să elaborăm un sistem de planificare a limbii. Acum am dorit să facem asta cu implicarea comunităților, însă problema constă între aceea că noi facem coordonarea și dacă se începe procesul respectiv și se implică savanții, s-ar putea să ajungem să exagerăm în unele chestii de planificare. Deci, noi încercăm să nu fim în prima linie în calitate de savanți, însă am găsit un focus group. Am zis că toată lumea care dorește să facă parte din proces să ne contacteze și avem un grup de persoane de vârstă de la 17 și până la infinit, din diferite zone, din Lujița și sunt atât vorbitori cât și nevorbitori de sorbeană. Am început dialogul, avem și problema cu digitalizarea. Am încercat să implicăm și persoane care trebuiau să vină la ședințe. Ședințele focus grupului sunt publice, poți să vii chiar dacă nu ești membru și să participi. Oamenii puteau să stea acasă, să scrie ceva pe online, de exemplu, dacă vroiau să urmărească. Asta era un pic mai ușor decât să vină undeva fizic. Și am făcut și ateliere publice la subiecte de utilizare a limbii în familie, în presă, la subiectele de legătură între limbă și cultură. Am avut mai multe ateliere, cum am zis, am avut și contribuții politice și științifice. Am încercat să colectăm contribuții din partea focus grupului. Deci urma să scriem acest concept, trebuia să fie primul plan. Toată lumea se aștepta la multe chestii, dar noi am început cercul de dezvoltare a măsurilor, a scopurilor. Am făcut evaluări. Cea mai mare problemă este legătura cu administrația publică. Am invitat Ministerul Educației să facă parte din proces, pentru că fără școli și grădinițe nu va funcționa nimic. Și vedem marele entuziasm, implicarea, dar nu este nimeni care să aibă cunoștințe și entuziasm în domeniul administrării publice. Și Ministerul Educației nu poate să facă nimic pentru că nu are sau cunoștință și experiență sau entuziasm și trebuie să apară persoane care să schimbe lucrul ăsta. Dar statul, cel puțin din experiența mea, nu spunea nimic în ceea ce privește necesitățile de revitalizare a limbii. Noi am avut discursuri cu referire la Carta Limbilor Regionale, Convenția Cadru și multe alte chestii. Dar uneori administrațiile nu înțeleg și fiecare parte a tratatului trebuie să înțeleagă ce are de făcut pentru a promova limba, pentru a
utiliza resursele care sunt disponibile pentru a face ceea ce urmează să fie făcut. One challenge is to integrate them into the project and to change their mindset. And the other thing is to integrate the foreign institutions. Și trebuie să integrăm și instituții sorbiene. Avem instituții, avem Fundația pentru Popor Sorbian. Statul german oferă finanțare pentru teatru, muzee în sorbian și dânsii trebuie să mai schimbe și ceea ce fac, pentru că timp de 4 decenii s-au cheltuit bani pe cultură, pe limbă, dar nu este suficient ceea ce s-a făcut pentru revitalizarea limbii. Dar dacă lucrezi timp de 30-40 de ani într-un anumit fel, nu este așa de ușor să te schimbi. Deci, iarăși, avem de face cu acest proces de planificare lingvistică, dar nu se știe dacă până la urmă vom reuși și vom implica toată lumea care trebuie să fie implicată. În alte regiuni ale Europei, la fel, există probleme în acest sens. Bine, alte lucruri cred că le veți găsi în broșuri și în textul prezentării. Da. Vă invităm și pe dumneavoastră să participați la discuții în cazul în care aveți întrebări către experții noștri. Eu vreau să continuăm discuția noastră și aș vrea să mă adresez către dumneavoastră, Meto. Întrebați cum are loc procesul de elaborare de politici în Republica Moldova. Menționăm că în februarie a fost elaborat primul plan de acțiuni, Planul Național de Acțiuni privind promovarea și studierea limbii găgăuze în regiunea găgăuză. Acest proces, la fel, a fost unul deschis, a fost un proces participativ. Prima de unde ne-am pornit au fost organizate mai multe focus grupuri cu diferiți actori, începând de la grădinițe, școli, universitate, centru de cercetări științifice și acest proces a fost unul deschis, dar politici sunt, planul este aprobat, dar apare o discrepanță undeva. Pentru că când vorbim despre politici, când vorbim despre planuri, ele există viziune, există dorință, dar și dumneavoastră ați menționat faptul că este foarte important să fie și colaborare și concentrarea tuturor eforturilor. Pentru că atunci când fiecare dintre noi sau organizațiile care realizează proiecte, diferite activități, ele sunt locale, ele nu aduc atât impact mare încât atunci când forțele sunt unite și atunci când este un sprijin al tuturor și implicarea a tuturor actorilor. Deci, în acest sens, aș vrea să menționăm acest fapt că este o parte bună când la elaborarea planului pentru promovarea și studierea limbii găgăuze în instituțiile de învățământ din Găgăuzia și, în genere, în UTA Găgăuzia, a fost o practică bună, după părerea noastră. Urmează, desigur, să depunem eforturi maxime pentru a implementa acțiunile care au fost propuse. Totodată urmează a fi identificate și resurse financiare, pentru că aceasta este o altă chestiune care este de una prioritară pentru a implementa ceea ce a fost propus, ceea ce a fost aprobat. Vă mulțumesc frumos pentru experiența dumneavoastră. Aș vrea să vă adresez o întrebare referitor la cum am putea face ca limba minorităților să devină una atractivă din punct de vedere economic. În regiunea noastră, după cum am menționat,
as a unique selling point for the whole region. Noi am încercat să stabilim un gen de puncte de centru atenției. Lujița este o zonă rurală unde se mai extragea cărbune. Deci întrebarea este de ce să investim acolo. Deci era o întrebare importantă. Apoi avem aceeași problemă pe care au avut-o colegii turci. Noi suntem considerați ca o punte între țările slave și Germania, pentru că suntem ca o Germanie slavonă. Deci noi trebuie să ne gândim la niște perspective privind patrimoniul cultural intangibil. Trebuie să ne gândim la turismul cultural. Deci trebuie să ne gândim la actori creativi. Mă rog, poate că ar fi prea mult să spunem că am putea implica inclusiv industria de crearea filmelor, dar de ce nu? Și putem cere și finanțări. Toate aceste activități, cum ar fi programul pentru adulți sau programul de planificare lingvistică, toate aceste programe sunt finanțate de Guvernul Federal pentru dezvoltarea economică a acestei foste regiuni de extragere a cărbunelui. Noi folosim asta pentru că fără ea ar fi mai puține perspective pentru Lujița. Deci Lujița, mă rog, nu trebuie să devină iarăși o regiune sorbeană. Nu că noi ne-am gândit să spunem că în primul rând sorbeană sau ceva de genul ăsta. Noi vrem ca regiunea să fie atractivă și lumea ca să înțeleagă că acolo sunt sorbi. Mulți se duc în Hamburg, de exemplu, să învețe, dar vor să revină în regiunea sorbeană și să-și învețe copiii, inclusiv cu utilizarea limbii sorbiene. Ei destul de mult sunt legați de regiune, mulți însă rămân și din punct de vedere demografic e nevoie de mai mult tineret, de cei care chiar pot munci, nu doar de pensionari, pentru că asta este puterea regiunii. Și din punct de vedere lingvistic, da, acolo sunt chestii care țin de folclor și alte momente, dar e nevoie de utilizarea autentică a limbii ca să înțeleagă oaspeții, turiștii ce este specific acolo. Vă mulțumesc frumos, stimate Neto, într-adevăr ați dat o idee foarte bună privind implicarea nu doar a Ministerului Educației, deci dacă vorbim despre promovarea și dezvoltarea, revitalizarea limbii găgăuze, în acest sens este cazul să fortificăm forțele cu toate ministerele, inclusiv cu Ministerul Economiei, Ministerul Infrastructurii, dat fiind faptul că vorbim despre și utilizarea limbii în diferite sfere ale vieții noastre, economice, cotidiene. Vă mulțumesc frumos! Dacă publicul nostru are întrebări, experții noștri sunt disponibili și cu drag o să vă răspundă. Nu sunt? Da? Sunt. Da, vă rog frumos. Nu știu dacă au auzit, nu au auzit. Vă rog frumos, puteți să transmiteți un microfon în sală? Да. Да, я пока переведу, на каком языке говорят в Германии, в регионе Бранденбург, на сорбском или на немецком? Это где вы имеете в виду?
Ну, понятно, но в общественных местах? В общественных местах, да? Да. În ce limbă vorbiți în stradă? În limba germană sau în limba sorbă? Yeah, it's depending on Depinde cu cine te întâlnești. Dacă este un sorb, sorbeană, chiar și în public. Cu colegi, cu prieteni, noi vorbim sorbeană. Dar suntem așa de puțini că e greu să te întâlnești cu unul de-al de noi în public. Deci, eu atunci când vorbesc sorbeana în public, oamenii se uită la mine chiorâși și mă întreabă, dar tu în ce limbă vorbești, amu? Cu toate că există semne bilingve peste tot, dar lumea rar aude limba dată și când se uită la mine și zic, ei, dar și tu ești tânăr, nu ai 80-90 de ani. Lumea este surprinsă și surprinsă pozitiv. Mulți însă folosesc germana în regiunea noastră. Noi avem orașul Cottbus cu 1000 de locuitori. În Lujița nu suntem așa de mulți. Deci, eu pot să zic că este un oraș acolo la noi în regiune unde sunt mai mulți locuitori decât numărul total de sorbi. Până acum, uite, noi am avut semne, dar anunțurile în transportul public nu erau în limba sorbeană, dar, de exemplu, în regiunea Frisia, acolo anunțurile în transport public sunt făcute în altă limbă. Și ieri, de exemplu, eu am întrebat colegul dumneavoastră dacă administrația are numai semne trilingve sau e posibil de folosit orice limbă pe semne, nu știu dacă e posibil. Noi avem însă semne bilingve, de exemplu, primăria sau Cottbus, Roșebus, sunt orașe bilingve, dar foarte mulți nu pot folosi limba chiar și cu implicarea traducătorului. Deci majoritar totuși vorbim germană. Dacă mai sunt întrebări? Dacă îmi permiteți încă... Da, vă rog, doamna Güler. Da. Zaman hayır olsun. Güllü Karanfil Komra Devlet Üniversitesi. Ben değil soruş ama bir teklif gibi mi? Eu reprezint Universitatea de Stat din Comrat. În primul rând vreau să mulțumesc Ministerului și altor structuri care au început acest proces, dar cred că noi suntem puțin mai mult vinovați din faptul că n-am pornit acest proces mai înainte. Dar cum n-ar fi, este un proces care este necesar și este foarte oportun pentru scopul cel care noi astăzi discutăm la conferință. Dar dacă așa vom merge înainte, dacă așa o să fie, peste vreo 50-60 de ani o să fim ca și sorbii, o să fim pierduți. Cum n-ar fi și cum n-aș dori să vorbim, să promovăm așa limba, trebuie totuși să avem este necesar să facem eforturi ca totuși să facem mult mai mult să muncim. Noi trebuie să conservăm știința limbii găgăuze. Cine din noi acasă vorbește cu copiii noștri acasă în limba găgăuză.
suntem foarte puțini. Eu deja am calculat. Sunt din tot cadrul didactic care suntem toți în grămadă, noi în total suntem din total 5-6 familii unde cu copiii acasă vorbim în limba noastră găgăuză. Dacă noi nu vom vorbi acasă, în limba noastră maternă, noi n-am să avem posibilitate să le, nu că impunem, dar să promovăm ca copiii noștri să vorbească în limba găgăuză. Asta este foarte important și este necesar și asta este îndemnul meu față de toți colegii. Și adevărul este că marea majoritate a populației din Moldova a auzit cuvântul găgăuz. Cred că vreo 95% din populația Moldovei a auzit cuvântul găgăuz abia după independență din 1992. Până atunci nu cred că a știut cineva că există găgăuși, dar după independența din 1992, după războiul pe care l-a avut Rusia împotriva Moldovei și una dintre condițiile pe care le-a pus Rusia Moldovei după război a fost crearea acestei autonomii. Și vreau să vă spun că modul de creare a limbii găgăuze seamănă mult cu modul de creare a limbii moldovenești. Până în 1944 nu a existat limba moldovenească. Limba moldovenească a fost creată după ce Rusia a ocupat Moldova în 1944. Deci, eu presupun că acest lucru a avut drept scop divizarea Moldovei. Deci Moldova însă și această Republică Moldova este o parte din Moldova din România. În 1944, Rusia a ocupat o parte din 4 părți din România, inclusiv această parte în România este o regiune numită Moldova și a ocupat jumătate din această regiune care este numită Moldova din România și au schimbat denumirea limbii. Limba este română. Ei au schimbat denumirea limbii moldovenească și au început crearea națiunii moldovenești. Au introdus în această limbă moldovenească numeroase cuvinte de origine rusă, de origine slavă. Și dacă observați pe unde a trecut Rusia cu războiul până în Germania, toate statele pe unde a trecut Rusia au devenit state de origine slavă, cu limba de origine slavă. Da, vă mulțumesc frumos, vă mulțumesc frumos dacă să terminați gândul, pentru că a rămas un minut. Și asta am vrut să spun că după războiul din 1992, Moldova a fost divizată în 3 părți. Rusia a impus acest lucru. Noi vorbim despre limba găgăuză astăzi. Găgăuzia și Moldova propriu-zisă. Divizarea este o formă de ocupație. Vă mulțumesc. Vreau să spun. Da, vă mulțumesc foarte mult. Stimați participanți, suntem deja la încheierea conferinței noastre de astăzi și aș vrea să venim să facem unele concluzii. Da? Important este să ne gândim la faptul că cum am putea face așa ca limba să vină acasă, ca limba să fie vorbită în comunitate, ca limba să fie atractivă și despre acest aspect a vorbit și domnul ministru. Trebuie să punem mai multe întrebări dacă avem politici, dacă avem implicare, dacă avem dorință, ce nu merge bine și de ce. Și aș dori ca și dumneavoastră să vă gândiți la aceste aspecte foarte importante. Și ce am putea face noi, sau fiecare dintre noi, astfel ca efortul meu pentru a revitaliza, pentru a promova limba, pentru a vorbi limba mea maternă, să fie un efort care să aducă un beneficiu și care să fie de un viitor prosper. Vă mulțumesc foarte mult! Pentru concluzii, noi am pregătit un draft de aceste concluzii și recomandări.
Aceste concluzii sunt preluate și din de opiniile experților noștri. Totodată, noi o să le completăm pe parcurs. Fiecare dintre dumneavoastră aveți contactele Ministerului Educației și Cercetării, Serviciul Politic în domeniul relațiilor interetnice, datele personale ale mele pe e-mail, Iulia Belanciuc, consultant principal în cadrul Ministerului Educației și Cercetării. Și permanent, acesta este un mesaj deschis al nostru, ne adresăm către comunitate să veniți cu propuneri de îmbunătățire a celor ce s-a discutat astăzi. Astăzi a fost o conferință care a avut drept scop intensificarea colaborării cu toate instituțiile și cu toți doritorii, cu toți cei care sunt implicați, care sunt interesați de promovarea și dezvoltarea limbii găgăuze, totodată și de a elabora unele mecanisme, unele suporturi pentru care ar fi utile, eficiente, ca data viitoare, la următoarea conferință, care sperăm să fie una tradițională, anuală, din cadrul Ministerului Educației și Cercetării, să discutăm aspecte și să venim cu unele concluzii, ceea ce s-a realizat merge bine sau ce am putea îmbunătăți ca să meargă bine. Eu aș ruga colegii noștri asistenți tehnici să pornească prezentarea cu concluzii. Ele sunt preliminare, ele sunt luate la momentul conferinței noastre, de aceea vă îndemnăm să mai completați sau să veniți cu completări în cazul în care le aveți. Da. Următorul slide, vă rog. Da. Concluziile care au fost preluate sunt ca în toate discursurile, în toate mesajele, am venit cu faptul că limba găgăuză este element central al identității noastre culturale. Sprijin social puternic și un punct potențial real de dezvoltare este necesar, este vital. Se conturează fenomenul de bilingvism pasiv. Deși vorbim că în Găgăuzia sunt 3 limbi oficiale, totodată observăm că predomine altă limbă, limba rusă. Utilizarea limitată a limbii găgăuze în spațiul public și instituțional, deși sunt și inscripții, precum și observat expertul nostru, în interior, utilizarea este limitată. Educația este principalul mecanism de transmitere a limbii găgăuze care necesită a fi consolidată. În acest sens, într-adevăr, sunt necesare și politici concrete, și acțiuni concrete, și investiții. Comunitatea are rol esențial în revitalizarea limbii găgăuze. Necesitatea tranziției de la conservare simbolică la utilizarea ei funcțională. Implementarea planului de acțiuni pentru învățarea și promovarea limbii găgăuze pentru anii 2026-2027 este un element sau este o acțiune prioritară pentru Ministerul Educației și Cercetării. Extinderea educației multilingve și a predării în limba găgăuză, la fel, este o altă prioritate a Ministerului Educației și Cercetării. Dezvoltarea resurselor didactice și formarea cadrelor didactice. Extinderea utilizării limbii găgăuze în diferite domenii, nu doar în educație, administrație publică, mass media, mediul digital, piața muncii. Susținerea învățării limbii pentru adulți. Despre acest aspect a vorbit astăzi și doamna Constantinova, despre cursurile care ei elaborează și materiale didactice care sunt destinate adulților. Dezvoltarea conținutului media și digital. Apropo, despre media am putea organiza și o altă conferință unde vorbim despre promovarea limbii și utilizarea ei în media, implicarea activă a comunității și tinerilor. La acest aspect, iarăși am început cu această întrebare. Cum am putea să facem așa ca comunitatea și tinerii să vorbească limba? Investiții în educație, cercetare, digitalizare și media. Acesta este o prioritate la care Ministerul Educației, dar și toată comunitatea, toate instituțiile implicate
necesar este să fortificăm forțele în aceste domenii, extinderea utilizării limbii în toate domeniile vieții, consolidarea cooperării instituționale și internaționale. Despre acest aspect, în mai multe prezentări s-a vorbit, și monitorizarea implementării Planului Național de Acțiuni pentru învățarea și promovarea limbii găgăuze pentru anii 2026-2027, cu un scop ca să vedem unde merge bine, ce merge bine și unde este necesar să fie implicare sau să fie ajustare. Deci, și venim cu niște recomandări. Putem afirma cu certitudine că discuțiile de astăzi au evidențiat că educația joacă un rol decisiv în păstrarea și dezvoltarea limbii găgăuze. Modernizarea curriculumului, formarea continuă a cadrelor didactice și extinderea utilizării limbii în procesul educațional sunt priorități clare. Totodată, experiențele internaționale prezentate ne arată că modelele de educație multilingvă pot oferi soluții viabile dacă sunt adaptate contextului local. În același timp, cultura, tradițiile și implicarea comunității rămân pilonii fundamentali în transmiterea limbii către noile generații. Un alt aspect important este valorificarea tehnologiilor digitale, care pot contribui la creșterea atractivității limbii găgăuze în rândul tinerilor. Comunitatea joacă un rol esențial în revitalizarea limbii găgăuze. E necesară extinderea utilizării limbii găgăuze în diferite domenii: administrație, mass media, mediul digital, piața muncii. Promovarea eficientă a limbii găgăuze presupune o colaborare strânsă între autoritățile publice, mediul academic, instituțiile de învățământ și comunitatea locală, precum și implicarea partenerilor internaționali. Susținerea partenerilor internaționali joacă un rol vital în acest demers. Respectarea și implementarea standardelor europene și internaționale reprezintă un cadru esențial pentru dezvoltarea politicilor lingvistice. În final, devine evident că doar printr-un efort comun al autorităților, instituțiilor educaționale, mediului academic și al comunității putem asigura viitorul limbii găgăuze. Vă mulțumim pentru participare, pentru idei valoroase, pentru angajamentul nostru demonstrat. Sperăm că această conferință să fie un punct de plecare pentru acțiuni concrete și durabile. Vreau să menționez că această conferință a fost organizată de către Ministerul Educației și Cercetării cu suportul CMI, Fundația pentru Pace, Marti Ahtisaari, și în cadrul proiectului Dialog pentru Găgăuzia, care a fost sprijinit financiar de către Ambasada Suediei, dar și cu suportul și prin colaborare cu Centrul de Cercetări Științifice Maria Baronevici din Găgăuzia, cu Universitatea de Stat din Comrat, cu Direcția Generală Cultură din Găgăuzia și Direcția de Învățământ din Găgăuzia. Vă mulțumim frumos și ca în Jacqueline.